Căldura amețește, căldura apasă. Merg pe străzi clătinându-mi capul de parcă aș fi un hidrocefal dezorientat. Eliza îmi spune... Dragostea mea. Eliza vrea să mă ducă să mă închid într-o cutie imensă cu oameni și infernuri pe alese din toate epocile. Infernuri brutale, infernuri chic, infernuri carnale, infernuri de plastic. Oamenii sunt tot mai puțini, copii nu există. Eu și Eliza respirăm aerul, Second hand. unul din gura celuilalt. Dacă ne atingem, căldura ne topește pielea. N-avem voie să ne atingem. Moli arse în farfuria din care mâncăm în fiecare zi pâine veche. Stăm aproape nemișcați. Mâncăm, ardem, ne uităm unul la altul, mestecăm încet, ardem, ne uităm unul la altul, încet, ardem. Ne gândim la sex. Până nu de mult, sexul era pentru mine o victoria unui trib împotriva altui trib. Eram lacom de experimente. Amintirea lor o luam, o decupam ca pe o ureche caldă încă de sub tâmpla unei căpeteni învinse și mi-o puneam la gât lângă restul experimentelor înșirate pe care le purtam cu mare fară față de mine însumi. Acum colierul ăsta de urechi uscate îmi face silă și îmi face silă mai ales de mine și de oamenii care vor să facă la fel. Să urmeze un drum presărat cu extaze brutale, psihoze și moarte. Sex is a near-death experience. Cum faci sex cu o femeie care a făcut sex cu o altă femeie, vreme de 4 ani? Ce vrea o astfel de femeie? Cât ascunde o astfel de femeie? Câte frici, câte complexe, câte nevroze, câte obsesii? Pe câte din toate astea le poți simți când te uiți la ea? Ce poate să vrea de la tine? Cât de mult te sperie sexualitatea ei? Cât de vinovat te simți pentru că i-ai spus Anei că e liberă? Vina asta e tot ce simți. Mai poți iubi pe cineva? Mai poți face sex cu cineva? Cât mai poți suporta căldura asta? Cât? De ce? Cum? Până unde se întinde abrutizarea și unde începe iubirea? Cine mai poate ști? Și mirosul lui Eliza acum pe mâinile mele, lumina mă amețește. De-abia țin ochii deschiși. Suntem deshidratați. Dacă aș linge pielea lui Eliza, i-aș simți gustul oaselor. Dacă Eliza ar sta pe mine, oasele picioarelor ei mi-ar intra prin piele ușor, ca într-un aluat. După aia am arde și am rămâne așa. Liniștea asta de pe străzi mă face să-mi pierd echilibru. Fumul de la corpurile arse, ofrandă pentru zei pe care și le iau singuri. Oamenii ard în liniște. Azi moartea nu mai înseamnă nimic. Vulgaritate, tabu, violență, disperare, nimic. Într-o zi în care nu se mai nasc copii, moartea e un dejun pe iarbă. Toate lucrurile se petrec încet, în reluare, ca și cum ai fi beat. Atunci toate lucrurile care se desfășoară rapid, ți se pare că se întâmplă în reluare. Odată am primit un înger de porțelan de la o femeie și m-am îmbătat. Am dat să-l scot din buzunar și mă uitam la el cum zboară prin aer îmbâxit, cum se rotește cu aripile deschise, cum radiază, cum strălucește în bătaia becului, cum plonjează și cum se desparte încet în zeci de bucăți pe care se rostogolesc pe jos în timp ce mă uit la ele, în timp ce se rostogolesc pe jos, în timp ce mă uit la ele, până timpul nu mai înseamnă nimic. Eliza mai nou vrea să mă introducă în infern cum mai introduce un biscuit în cana cu lapte. Erau vremuri când aș fi vrut să trăiesc viața prin fiecare om. Zilele sunt niște foi goale pe care nu le mai umplu cu nimic.
le dau foc și trăiesc totul de la capăt. Eliza nu mai înseamnă nimic. Mă mint că Eliza nu mai înseamnă nimic. Îmi spune: În visul meu mă trăgeai de păr după tine, printr-o curte plină de oameni, și îmi spuneai la ureche că ți-e rușine cu mine. un vis de dimineață bulimic și monstruos. Eliza înseamnă agresivitate pasivă. Eliza înseamnă colaps, violență latentă, confuzie și moarte. Oricât m-aș eschiva în fața mea, eu sunt un european cu mentalitate de cuceritor dintr-un lung șir de europeni cu mentalitate de cuceritor. Vreau imperii, vreau dominație, războaie, bacanale, distrugere și autodistrugere cu premeditare. Nu știu să-mi trăiesc viața decât greu, cu piedici, necazuri pe care le strâng, le provoc, le iubesc. The troubles that I embrace. Diminețile galbene și chinuite în care adulmec frustrarea, grimasele și pufnelile surde. În timp ce se uită la mine, în timp ce tremură, în timp ce stăm unul în fața celuilalt, ca înfășurați în saci de nylon, încercând să ne atingem cumva. Străzile sunt flăcări. O moarte albă și liniștită. Am pielea uscată. Organismele parazite îmi fac pielea din ce în ce mai uscată și mai lucioasă. Îmi înaintează pe pulpe. În curând o să am pielea albă. În fiecare zi se albește câte puțin și venele mi se negresc. Când mă mișc, când soarele e cel mai aproape de pământ, când mă mișc îmi simt pielea ca pe un corp străin. Simt cum mi se desprinde de carne câte puțin. Și am vorbit despre rigiditate, hibare. Tu ești cauza agresivității mele. Îmi zice ea. Și din cauza ta sunt frustrată și rigidă. Noi avem o pseudo-relație. Îi zic, eu vreau un refugiu, frumusețea din tine, Eliza, eu n-am mai putut să o văd. Îmi spune: Tu, de pe tot pământul, ești singurul om care mă mai poate salva. tu nu te lași ajutată. Mi-e frică să fiu dependentă de cineva. Câteodată am impresia că te-ai agățat de mine pentru că n-ai întâlnit pe cineva mai bun. Și ea zice: Du-te, dracu! simt că suntem bătrâni amândoi. Suntem trecuți prin războaie. Nu mai avem energie, nu mai vedem viața ca pe o pradă, nu mai avem vitalitatea și impertinența de a lupta cu toate. Nu mă mai simt tânăr și frumos. Cu mine sau în general? Și eu răspund da și zice: De 35 de zile mă simt ca un câine familie. mă întreabă, Mai ai ce căuta în mine? Mai simți? îmi spune Avem aceleași probleme și căutăm aceleași lucruri. și zic: asta nu e bine. Căldura îmi topește organele. În starea asta nu se poate dormi și nu se poate sta treaz. Căldura și privarea de somn mă fac să mă uit în puncte fixe. Simt arsură pe șira spinării cu murcă. Am senzația din copilărie când mă întorceam de afară cu mâinile înghețate de la făcut bulgări și dădeam drumul la apă fierbinte pe ele. Senzația din șira spinării urcă înghețat și fierbinte în același timp. Acum, dinspre osul sacru, o explozie care mi umple bazinul. Energia urcă, îmi ajunge în piept. Trepidez, nu văd decât punctul fix în care mă uit. Mi se deschide al treilea ochi prin piele, mă uit la Eliza, mă uit la oamenii pe care i-am cunoscut, le văd interiorul. Organismele parazite caută apa din corpul meu, o extrag din fiecare celulă. Acum 3 nopți m-am trezit cu o umflătură pe închetura mâinii drepte. M-am gândit să o numesc Eliza. Mă uit la ea și îi spun: Eliza. O apăs, ea mi-apasă tendoanele. Tendoanele mi-apasă carnea din ce în ce mai albă. Organismele parazite mă îmbătrânesc, pielea îmi seamănă cu o piele de șarpe uscată lăsată în urmă. Îmi dau seama că n-am văzut niciodată un șarpe. Trebuie să ies din oraș. Trebuie să caut un șarpe.
Oricum, clădirile nu mai au mult până se prăbușesc de tot. Orașul va fi înghițit de nisip în curând. Dacă mor, organismele parazite îmi vor seca corpul până la ultima picătură. Dacă ard, o să ardă și ele odată cu mine. Trebuie să caut un șarpe în afara orașului. Dintotdeauna am crezut că mă asemăn cu un șarpe. Mi se deschide al treilea ochi. Creierul mi se inundă de vasopresină. Tensiunea îmi crește. Simt energia rece ieșindu-mi dintre sprâncene. Îmi simt toată fruntea și ochii în valuri de energie înghețată. Corpul meu trebuie să rețină apa. Neurohipofiza îmi secretă vasopresină în exces. Organismele parazite îmi drenează celulele tot mai repede în fiecare oră și arterele îmi trepidează. Mă simt pregătit să plec în afara orașului. Cadavrele clădirilor îmi oferă în ultima de post împotriva soarelui. Rinichii mă dor, încearcă să reabsoarbă apa din corp. Nivelul de toxine crește, vasopresina din creier face ca temperatura să-mi scadă. Fruntea mea emană energie, diamantul din spatele chiasmului optic emană energie. Arșița asta și procesele metachimice din mine mă vor învăța esența vieții. Am întrebat odată pe Eliza, dacă ai rămâne singur om de pe pământ, te-ar mai interesa cum arăți? Masca, persoana, mecanismele de apărare, homo et persona. Ce-ai face dacă într-o zi ai rămâne singură pe pământ? Fără cineva cu care să vorbești, fără cineva care să te vadă, fără micile tale jocuri, fără micile tale pseudotragedii. Actorii joacă rolul unor oameni, oamenii joacă rolul unor actori. Adică oamenii joacă rolul unor actori, care joacă rolul unor oameni, care joacă rolul unor actori. Persoane și măști după măști. Ce-ai face dacă rămâne singur om de pe pământ, Eliza? Te-ar mai interesa atât de mult felul în care arăți? Și am răspunde invariabil. Da. Așa cum mama am răspunde. Da. Așa cum Ana am răspunsese tot. Da. Așa cum orice femeie ar răspunde. Da. Pe mine nu mă interesează cum arăt pentru alții, ci pentru mine. Și totuși asta ar fi ca și cum actorii ar juca pentru ei înșiși. Actorii, persoanele, măștile oamenilor joacă pentru ceilalți. L'enfer, c'est les autres, mais je es un autre. Tu es en enfer quand te rapportes avec les autres sont infernaux. Mais je es un autre. Nu poți afla cine ești decât închipuindu-ți că ești singurul om rămas pe pământ. Nu poți deveni tu decât făcând abstracție de impusele pseudo-infernuri ale celorlalți asupra ta. Nu există zoon politicon. Există doar o groată amorfă, un maldăr de carne într-un polis zooticon universal. Nimeni nu poate vedea fața. Nu vreau să-mi vadă nimeni fața. De 8236 de zile plouă în continuu. Rece, pielea rece, aerul, pereții reci, suflete reci. De 8237 de zile beau în continuu. Cu cât plouă mai mult, cu atât am nevoie de mai mult. Cu cât beau mai mult, cu atât am nevoie de mai mult. Avid, arid, zidurile ude, curțile inundate, ușile îmbibate, holurile reci, pereții miros la biserică. Dintotdeauna m-am gândit că mi-ar plăcea să trăiesc viețile oamenilor odată cu ei. Viețile lor liniștite, spaimele mărunte, ceștile cu ceai, bucătăriile cu mobilă proastă, becurile uleioase, mătușile nostalgice, partenerii și partenerele de sex placizi și înțelegători, un râs reconfortant într-un fotoliu, căldura unui plovăr pe gât, lucrurile unor vieți liniștite, obiectele lor mișcate și care mișcă la rândul lor.
Atunci când eram copil și treceam seara singur prin fața unor geamuri de case vechi, mă uitam înăuntru și încercam să compun viețile oamenilor care trăiau acolo. Lumina galbenă prin perdea îmi inspira căldura unui fagure uterin. Treceam mai departe, încercând să văd cât mai multe lucruri dincolo de fiecare fereastră. Eram lacom să trăiesc viețile lor cu minți, să trăiesc ordinea lucrurilor lor, diminețile ordonate, papucilor, scaunele pe care șed, să văd cum îmbătrânesc obiectele lor, cum unele schimbate și altele nu, și să simt cum îmbătrânesc ei. Să văd cum îți schimbați unii cu alții în viețile fiecărora ca la șah, să văd cum unii nu se schimbă cu alții până când mor, să le trăiesc melancoliile și dezamăgirile cu durerile lor dulcele și să văd cum obiectele rămân în urma lor impregnate cu amintiri. Scaunele lăsate în urmă, papucii vechi și alte mici obiecte pe care să le privesc cu nostalgie ca Vincent în unele tablouri. Și desigur, toate astea nu-s decât un mod de a-mi linge rănile. Ar trebui să am grijă la cum mă iubesc și la cum mă iubesc pe alții. Apa scoate la suprafață stârvuri din când în când. Nu știam unde se afla Eliza în ziua aia placidă, ziua în care a început să plouă neîntrerupt. Nu știu unde era Eliza în ziua aia, nu mai știu nimic. Such a perfect day. You just keep me hanging on. Aerul rece în jurul corpului meu, eu fiind un contur pentru fotografia alb-negru, cu un om care doarme într-un pat, cuibărit într-un pat, întrebându-mă unde e Eliza și conturul brațelor ei să mă învețe despre limite. Mă duce pe sus și mă moaie în fel de fel de infernul, după care mă scoate și mă usucă. Îmi arată copii de 9 luni, zice că mă învață despre oameni. Mă plimbă din loc în loc prin conștiința mea, gustă doar ce vrea ea și pe copilul din mine îl țintuiește pe câte un lemn, cum făcea un băr al lui bunicu atunci când era mic, cu iepurii buni de tăiat și despicat dintre picioare până în gât. Așa mă ține, cu mâinile și cu picioarele întinse ca un om vitruvian, despicându-mă după plac. Azi mai puțin, mâine mai mult, poimine mai puțin, alaltăieri mai mult, eviscerându-mă din când în când și plecând câteodată sau stând acolo, imobilă, insipidă, uitându-se privind la întâmplare și alegând infernul pe care le închide în câte o cameră, unde să mă pună să intru mai târziu. Dacă am putea să ne schimbăm amintirile între noi, ce persoane am devenit? Ce măști ni s-ar scurge pe fețe și dincolo de fețe? Și ce gust ar avea omorile secretate de ființele noastre metachimice în spațiu dintre noi? Femeile din viața mea sunt ca niște foi într-o mașină de scris, una peste alta. Și viața mea se imprimă de la una la alta, în timp ce degetele apasă pe taste, în timp ce degetele bat pe taste, în timp ce degetele lovesc din ce în ce mai tare până la sânge, tastele fără litere ale mașinii de scris. Viața mea povestită fără cuvinte, doar cu lovituri vechi și lovituri proaspete ale pârghilor de metal fără litere, imprimându-se de la o foaie la alta și sângele din degetele mele scurgându-se printre măruntaiele mașinăriei. Furia, frustrările, nervi întinși ca niște coarde de metal, lumea din jur udă și verzuie ca o durere imensă de stomac. Fețele oamenilor de nămol se scurg și dispar pe geamele camerei din care nu poți ieși. Încăperile subconștientului, soare, alcool și sex. Lumea albă în care intru ca un tiran, ca un copil, stăpân, sclav, binecuvântat, damnat, depresiv, euforic, mascat, gol, ascuns, eviscerat, liber.
pieile noastre frecându-se una de alta cu zgomot, ca doi șerpi când se împerechează, încolăcindu-se fulgerător în jurul unui stâlp imaginar și căzând la pământ și din nou încolăcindu-se vertical, urcând în aer în jurul celuilalt, un caduceu perfect, diurn, nocturn, cald, rece, uscat, umed, stabil, volatil, mișcat, nemișcat, liber. Pielea lui face parte din el. Pielea ei face parte din ea. Pielea mea face parte din el. Pielea mea face parte din ea. Ne ascundem sub aceeași piele. Ne ascundem unul în celălalt în liniște. Focurile ard în liniște. Nu se sting niciodată. Oamenii iubesc atât de egoist, ceea ce simt oamenii nu merită numit iubire. Ar trebui să iubim lăsându-i celuilalt libertatea de a alege tot timpul. Libertatea de a alege să plece, libertatea de a alege să fie singur. N-ar trebui să fim tirani pentru cei pe care îi iubim așa cum dorințele noastre sunt tiranii noștri. Ar trebui să ne golim, să mușcăm din noi și să scuipăm afară toate animalele astea ale interiorului. Orgoliul nostru dospit, din care ne hrănim în continuu, într-o interminabilă ecofagie. Și măștile pe care le scoatem la plimbare, printre alte măști în fiecare zi. Îmi dau drumul pe sub apă, printre clădiri, închid ochii, deschid ochii, cad, închid ochii, visez lung, în verde, despre noi trei și orașul ăsta scufundat. Mă înstrăinez, îmi devin străin și straniu. Mă atrag de mine însumi în puncte stranii din viața altora. Îmi pun mie însumi capcan. Lipiești prizmă. Sub apă mă mișc încet, cobor încet. Intru într-o casă, caut oxigen, mi se închid ochii, plămânii mă dor, cobor încet. Intru prin ochii casei în pod. Aici, în Valea Somnului, mă gândesc la Ana de data asta și la pielea ei. O a doua piele pentru mine. Se face tot mai întuneric și mai târziu. Cobor scările, înot, caut oxigen. Deschid toate ușile și din dulapuri ies cărți și alge spre mine. Iau o carte și cobor. E atât de întuneric, încât nu știu dacă am ochii deschiși sau închiși. Mă lovesc de ceva. Mă gândesc la Ana. Zilele, nopțile, zilele întregi, nopțile întregi în care ne mișcam ritmic, intrând unul sub pielea celuilalt. Mă lovesc din nou acum. Probabil niște corpuri moarte pe care apa nu le poate scoate la suprafață. Dacă mai există suprafață aici. Și înaintez, mă lovesc, mă așez la o masă, o pipă, găsesc un scaun și mă așez. Am o carte în mâini. Stau în întuneric, la o masă, sub apă, printre cadavre, într-o încăpere a mea. Mă gândesc la Ana, îi simt pielea pe mine ca o piele ritualică a unui animal totem. Mă îmbrac în pielea ei și cobor în mine. Mă așez, închid ochii și deschid înăuntru. Respir ritmic. Ana e acolo, înăuntru. O simt, ea rămâne acolo. Deschid cartea. O văd cum își aruncă vietățile din interior ca pe niște cutii cu fotografii. Le aruncă să poată nota mai departe, să poată să respire. Cât de departe să acum de oraș. Nu mai știu de ce am pus să trec prin Valea Somnului. De aici nimeni nu mai iese. Cadavrele se lovesc de mine pe sub apă. Deschid cartea. Ana îmi spune ceva acum. Amfiteatru chemico. Vasopresina îmi inundă neuronii, oxitocina îi împăluie privirea, ne mișcăm sub apă. Ana îmi spune ceva. Amfiteatru chemico. Ne ridicăm, simt valuri reci ieșindu-mi din frunte și din spatele ochilor. Diafragma îmi pulsează, Ana își pierde conturul. Valuri reci ieșindu-mi din creștet. Contururile noastre intră unele între altele.
Un foc rece, mocnind și aprinzându-se, am pielea albă, stabil și activ, uscat și cald, mă topesc, mă întâlnesc cu Ana deasupra și are pielea albă, are privirea albă, nu mai are contur. Zilele trec egal ca într-o placentă. Realitatea își alterează convențiile în timp ce forma își dezvăluie adevărata natură. Merg, am ochii deschiși, inspir, rețin, expir, rețin, inspir. Închid ochii și mă trezesc în mine. Încep să merg. Dacă facem dragoste așa, o să ne trezim în altă parte. Tăcerea mea recursivă, ape negre, mormane de alge, cadavre și cărți între noi. Și eu sunt toate cadavrele astea acoperite cu cărți în încăperile mele și strig în interiorul meu o bibliotecă infernală a destinului, unde apa mișcă mâinile cadavrelor și ele arată ce carte să deschizi, ce viață să trăiești, în timp ce la suprafață totul se întâmplă altfel. Ploaia îți mașină oasele câte puțin. Îți cade în creștetul capului, straturile de piele cad pe rând de pe tine. Sutura oaselor parietale începe să se deschidă. În curând ploaia îți va intra în ochi. Oamenii care stau mai mult de 3 zile la suprafață devin alienați, la fel ca oamenii care stau mai mult de 3 zile sub apă. Nu poți să stai prea mult, nici înăuntru, nici afară. La oamenii care stau mai mult de 3 zile la suprafață, li se deschid capetele, li se erodează craniile, li se deschid în creștet creierii ca niște floricele de porumb și presiunea se eliberează. Și inocența lui Eliza e atât de departe de mine acum. Nu-mi dau seama dacă mă aflu în echilibru stabil sau mă aflu într-un echilibru indiferent. Mă transform, devin o mașinărie de tocat sentimente, propriul meu canibal. Mușc din mine abrotizându-mă, urlu strângându-mi capul între mâinile încrucișate ca urizen și mă despic din cap până în picioare și mă mir de corpul meu. Și falsa libertate de care vreau atât de mult să mă bucur, ca de o pradă, ca de o posesie, ca de o sclavă. Greșesc atât de mult. Falsa libertate pe care o vânez, pe care vreau să o ating, să o miros, să o am în gheare, să o devorez ca un gurmand al realității mărunte și iluzorii. Ca un gurmand al libertății mărunte și comestibile. Junk food for a false peace of mind. Toată viața am încercat să găsesc o cale, făcând din infernurile celorlalți infernurile mele. Luând și punând pe mine cărnurile lor infernale pe care le-am cusut de mine și le-am făcut ale mele. Am încercat să trăiesc așa. Câteodată, când dormim sub apă, visele trec de la unul la altul. Visele noastre sunt atât de apăsătoare. Ne ascundem într-o casă sub apă și dormim. Atunci toate amintirile strânse în casa aia ni se arată în vis. Niște copii alergând, aruncând nuci în cutia unui pian. O femeie spălând pardoseala. O adolescentă sărutându-se în oglindă. Doi străini făcând sex cu ușile întredeschise. Gurile întredeschise. Ochii întredeschiși. Sufletele întredeschise. Și corpurile întredeschise ca niște piane roșii. În timp ce în mijlocul subconștientului meu doarme un pian imens făcut din oase de elefanți în loc de clape cu vulve de femei. Și Ana o să-mi spună: din asta suntem făcuți. Sex is a near-death experience. Life is a near-life experience. Nimeni nu trăiește cu adevărat, chiar nimeni, trăim doar apropiindu-ne de viață ca niște funcții matematice de o asintotă verticală. Și asta în cel mai fericit caz, calpitatea sentimentului ființei. Sufletele noastre ca niște monede false. Plouă de 1973 de zile, dens, rece și acid. Creierii ies prin țestele crăpate ale oamenilor ca niște floricele de porumb. Sunt puține care mai pot suporta. Trebuie să te adaptezi cu ritmul a milioane de ani de evoluție în câteva ore.
fața celuilalt. Unul și ia masca jos. Celălalt își ia masca jos. Unul și ia a doua mască jos. Celălalt își ia a doua mască jos. Unul și ia a treia mască jos. Celălalt își ia a treia mască jos. Unul și ia a patra mască jos. Celălalt își ia a patra mască jos. Unul și ia a cincea mască jos. Celălalt își ia a cincea mască jos. Unul și ia a șasea mască jos. Celălalt își ia a șasea mască jos. Acum se privesc față în față. Se uită fix unul la celălalt. Au măștile în mâini. Se uită fix unul la celălalt. Unul își înfige unghiile în față și își ia pielea feței jos. Celălalt își înfige unghiile în față și își ia pielea feței jos. Acum stau și rânjesc unul la celălalt. Acum se văd unul pe celălalt. Și atât. În unele nopți aș vrea să văd cum stă rochia neagră pe scheletul Anei, să se dezbrace de tot și de haine și de piele și de carne, să stea în capul oaselor și să-i pun rochia neagră. Să văd cum îi curge pe coaste și cum îi stă agățată de oasele iliace. Rochia neagră înseamnă pielea mea. Oamenii își schimbă pielea de 10 ori într-un an. Straturile descoamate se duc în alte locuri, să atârne în aer ca niște piei jupuite ale subconștientului. Ferice de cei ce își biciuiesc subconștientul. 10 învelișuri în fiecare an jupuite și atârnate, pentru un fel de memoria a corpului. În adolescența mea mă simțeam înfășurat în bandaje, cum sunt victimele unui accident grav, când li se mai văd numai palmele și jumătate din față. Mă simțeam rănit, fracturat, spart și lipit la loc. Un omuleț din ciocuri de teracotă, bandajat și lovit din toate părțile peste răni. Și la toate astea se adăuga sistematica dulcea automutilare. Disperarea și frenezia adolescentului de a chinui copilul din el cu alcool, tutun, droguri și medicamente, cu furia care n-avea un mod concret de evacuare decât urlete, pumni în ușă, sticlă de rom sparte de borduri și un pumn în sus în clasa 7-a înfipt la tata în bărbie. Toate astea ale ei le adun cu grijă, le îndeși și le lași la muiat. După aia le speli toată viața într-o apă neagră care curge în subconștient. Și ce rămâne un imn de chitară când Slash se urca pe pian și făcea un solo pentru o generație întreagă, pentru niște oameni care încercau să se simtă liberi cu orice preț. Foile mele miros a mucegai și a durerea Anei atunci când le atinge, ca pe corpul ei scrijelit și măcinat de pietrele de moară ale memoriei. Cadavrele se scufundă încet în mlaștina răptoasă din care suc ca un copil atunci când rămân singur. Și atunci Ana zicea: Miroși ca taică-miu. și eu eram beat și mai târziu am început să plâng de durere, în timp ce ea plângea de frică. Și în timp ce noi plângeam atunci, pe străzile din jur, oamenii erau atât de frumoși. Toți oamenii erau atât de frumoși, în afară de noi. Incizii, fugi, nopți, frici, cărnuri, incizii, fluturi, străzi, vene, incizii în pielea mea, în nopțile în care semăn cu un mort. Morții pe care îi văd peste zi, noaptea îi primesc sub pielea mea la culcare, în stomacul meu la căldură, unde picură acid. Acolo îi spăl bine până dimineață. Și când răsare soarele, îi scuip afară curați, noi și lucioși, ca niște bănuți de argint. Descântec. Așa cum cade o parte din lumină pe pata oarbă a retinei, acolo unde începe nervul optic, așa să cadă și o parte din amintiri pe pata oarbă a memoriei, acolo unde începe subconștientul. Să nu văd, să nu mi-aduc aminte. Nu imagini răsturnate și amintiri răsturnate. Conștientul descifrează imaginile. Subconștientul încifrează amintirile.
Dacă ai vedea imaginile răsturnate, totul răsturnat, și ar trebui să trăiești așa, te-ai adapta perfect în 14 zile. Dacă ai avea amintirile răsturnate, nu te-ai putea adapta niciodată. Ana albă și tristă ca statuile vandalizate din parcuri. Toate semnele lăsate de alți bărbați și alte femei pe pielea ei, sub pielea ei, și toată măreția ei aulică, toată inocența ei copilărească, mușcate de câini famelici care o roagă în genunchi. Lasă-ne să te mușcăm. Lasă-ne să te mușcăm. Și după aia nu se mai opresc, mușcă. Mușcă. Și Ana albă și tristă, Cu brațele mușcate. cu pieptul și brațele marmoree sfârtecate, vine la mine acum ca o ruină a unei statui antice, rămășițele propriei istorii într-un război pentru recâștigarea inocenței, animalele din noi neținute în frâu, sălbăticia noastră naturală Sau meschină, care ne conduce ca pe niște orbi la spânzurătoare. Eu, Ana, și iubirea noastră ca un convoi alb de războinici răniți. Și acum trăim zilele de pe urmă. Omenirea e un bătrân nebun, toți oamenii sunt niște bătrâni nebuni. Marele dezechilibru care ne hrănește și pe care îl hrănim cu toți în fiecare zi. O să mă fac și eu nebun și atunci fiecare din ei va zice că-s normal. Vom fi toți normali și orbi ca niște cârtițe apocaliptice, așteptând să se reverse peste noi din ceruri lapte și miere.